hai frate, iau pe banda asta, vrei să te și bagi acum, eu înțeleg, dar... frate, da, ia uite-te, bă, ia uite-te, mă, la el. Bă, mor. Deci pe bune de nu mor. Te ducem, Doamne, iartă-mă, de prost. S-a dus în cele mai riscante zone să facă din astea, nu știi? Serios? Sigur ai auzit de ea. Iată. Bă! Bă, ție pula în măta să-ți bagi. Ce ai, mă? Stai, mă, că mă duc și eu să iau. Pentru el nu-i roșu. Mami, ce tot faceți? Că mă împingeți. Așa trebuie să Aha. arate roșu. Înainte să fie urcarea pe pod, am făcut stânga și a intrat pe pod. Ce face la acolo? Nu știu, Jesus. Unde ești, prietene? Băi, ești nebun? Doamne, Maica Fredi. De unde a venit? Nu știu. Puiu. Te uiți în gâtul mătii de Puiu, prostul du-te. mătii care ești. Ne-ai simțit, frate. Iarbă verde să, știi? Să... Suntem cu prietenea la care ne mai duceam la bunica lor și făceam grătar. Da. Nu, să mai socializăm, să mai schimbăm un pic, știi? Da. Iată. Păi tot tu ești, mă, cu gura mare. Pe în gât de prost să-ți fute morții mătii de idiot.